Este un nou episod de Brawl Stars, sper că mă aud, că nu ți-am auzit, dar asta și aici. Și până la Omega Boss să punem un pic mai micuț, pe mare, până să începem. Este că punem mai întâi bănuții. Eu ăsta cred că îl punem pe Darla și pe Bo recent. Cred că îl punem pe nu știu cine. Pe Colma. Col este de bun. Acum începe treaba. Ok, spune asta. Stai, eu și un ghice de luat pe primul. Chiar aș vrea să iau. I-am început cu biversul acesta. Please, da, nu. Cred că aproape la... Ok. Vom lua gadgetul cu extreme. Să nu mai curge. Yes, în sfârșit l-am. Ok. Mega box-ul. Hai cu 6 item. Este întâi. Vreau să scriu ceva important pe shop. Dacă nu scriu... Efectiv, cred că nu să am noroc. Mega box, hai cu 6 item. Dar va fi brother. Mandalină, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hai, dacă pică de 7, dacă pică 7, hai. 6 iteme, dă-i doamne 6 iteme. 5. Gherle, gherle. Gherle pe talent. Efectiv, gherle pe talent. Nu știu ce spun și ăsta pe primul capăt. Bro, nu știu, mă gherle totale pe mega... Da, uite. Am într-un box, open, da, așa, bravo. Bă, dai tare de mine. Păi, am întâlnit. Bă, e fan de mine. Chiar super fan. Bă, ce vă idee de videoclip pe să mă fac. Bă, rămân. Efectiv. Și dacă se bagă skin-ul like pe standard, că era locul special. Da, atât a fost cu... Bă, 3 minute am filmat, atât. Atât eu filmez, pentru că nu mai am chef de filmat cum filmam. Atât a fost cu atât cu viitoare în care am gândit tu. Hai, pa, pa!